Întâi o să vă arăt ce mi-am cumpărat astăzi, pentru că nu mi-am cumpărat decât 2 lucruri și mă gândesc că este mult mai ușor să vă arăt întâi ce am cumpărat astăzi. O să vă spun și prețul, dar nu o să vă spun de unde. Nu-mi place să fac publicitate. Dacă vreți să știți, la librării găsiți oriunde. Întâi mi-am luat acest carnețel pe care o să-l folosesc în general la școală, în loc de vocabular. Așa arată pe față și pe spate, așa. Da, înăuntru paginile sunt așa, cu roz și pe partea cealaltă cu albastru. Da, culoarea mea favorită e albastru. Mi-a plăcut mult. O să-l pun aici. Da, și tot astăzi mi-am mai luat niște stickere care nu prea îmi plac, dar au fost singurele pe care le-am găsit cu Barbie. Nu-mi place Barbie, dar cred că o să le ofer cadou la o prietenă pentru că în curând va fi ziua ei. De asta nici nu l-am desăcut. Vreau să-i le dau ei cadou pentru că ea mai privește și sau probabil o să mai folosesc și eu câteva. Da, mă rog, oricum în general o să fac cadou. Cred că pe acesta o să-l păstrez pe acesta și pe acesta. Și restul cred că o să le dau sau o să fac concursuri și o să le dau. Da, o să le pun și pe ele aici. Da, cam atât ce am cumpărat astăzi. Bun, ca să știți, pe acesta am dat 2 lei și pe aceasta tot 2 lei. Cu toate că mă așteptam să fie mai ieftină, pentru că am un apțipel cu mai multe seturi care au costat foarte puțin. Da, și să începem. O să vă arăt întâi carnețelul acesta, ca să-l scoatem din context. Este un carnețel de la apă. L-am primit cu o sticlă de apă. Nu l-am cumpărat, l-am mai de mult, de pe la începutul verii. Așa arată, are cole albe, puțin albastre jos. Și l-am păstrat, am spus că o să fie de folos și am zis să vi-l arăt și eu. Da, acum, aceste stickere pe care se și observă că am dat 3,50 lei și sunt pe părți, sunt niște dreptunghiuri, ca să spun, și să le desfac să le vedeți mai bine. Sunt în 4 culori diferite. Îmi folosesc mai mult când le pun ca semne de carte sau foarte drăguțe. Pe portocaliu, galben, verde și roz. Așa. Acum, tot ieri i-am mai cumpărat și aceste stichere fluturași pe care am dat 3 lei. Nu se prea vede. Să le desfacem. Așa arată pe spate o foiță pe care ți arată la ce le folosești. Pe față arată așa. Sunt în 4 culori. Roz, turcoaz, galben și albastru. O să le pun aici, nu le mai împachetez că durează. Și m-am gândit să nu fac videoclipul atât de lung. Acum, preferatele mele, aceste stickere cu smiley face, pe care vedeți că am consumat câteva din ele. Le-am oferit cadou fratelui meu, mi-a cerut. Sunt de la firma Stickers. Am dat 1 leu pe ele. Și tot de la firma Stickers mi-am mai luat acest set de fluturași foarte drăguți pe care tot 1 leu am dat. Sunt 20 de apțipelduri, în acesta sunt mai mult, dar nu le-am numărat. Dar la acela le-am numărat, mi s-au părut mai puține și am zis că am răbdare să le număr. Da, acum tot de la firma Stickers, da, tot cu 1 leu le-am luat, floricele. Plac foarte mult acestea și acestea. Aici am buchetele mai mari, scuzați-mă, dar sunt răgușită. Da, tot 1 leu, după cum am spus. Și acum și acestea îmi plac foarte mult. Smiley face-uri, vedeți, am dat 3. Am dat 50 de bani pe acest set. Cel mai ieftin pe care l-am luat, sau nu, am mai luat unul cu 50 de bani, o să vi-l arăt imediat. Și foarte drăguț, o să le folosesc. Acestea au chiar și sprâncene și gene. Se prevede, dar... Da. Și ultimele, acestea, cu smiley face-uri triste, mi-au plăcut pentru că sunt fosforescente, neon și le folosesc să-mi atragă privirea la diferite informații din jurnal sau mai multe lucruri. Nu se prea vede că-s neon, dar mă rog, eu aici le văd și sunt foarte aprinse.
Am folosit unul, l-am dăruit și cam așa arată. Tot 50 de bani am dat și pe acesta. Și cam toate sunt luate din aceeași librărie, numai acestea sunt luate din alta diferită. Acestea le-am luat de la altă librărie pentru că m-am plimbat pe acolo și le-am văzut în vitrină și mi-au plăcut. Îmi plac foarte mult acestea cu fluturaș pentru că sunt utile. Vreau să-mi iau și un set pe alb, dar nu în formă de fluturaș, aș vrea în altă formă, măr, inimioară, mi-ar plăcea mult. Da, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Data viitoare o să vă arăt jurnalul meu de vară, pentru că s-a terminat vara și l-am și terminat. Și deocamdată și vreau să vi-l arăt astăzi, dar este la țară. Și să vă arăt și cum îmi decorez eu ultima pagină din acel jurnal, pentru că încă n-am terminat-o. Și cam atât. Dacă v-a plăcut, dați like, share, ca să vadă și prietenii. Și comentariu dacă aveți idei sau propuneri pentru alte videoclipuri.